E toamnă, iar la domeniile Ostrov se culege via. Nu se culege singură, normal. Aici sunt oameni pasionați de tradiție. Însă astăzi avem un invitat special la cules. Iubește vinul și iubește filmul. Actorul Adrian Păduraru. Minunate plantațiile de viță de vie. E o zonă care merită văzută și dacă nu ajungeți, măcar mâncați strugurii de aici și poate ceva din parfumul zonei se transmite și prin struguri. Sunt atâtea soiuri de struguri românești care ne plac. E poate și amintirea copilăriei. Altfel e și foarte simplu să găsim fructe românești, struguri românești. Mai toate lanțurile de magazine au început să pună eticheta produs în România. Atunci când e ceva românesc, îi simțim gustul, parfumul și esența care este foarte apropiată de noi înșine. Bunicul avea așa un cuțit, cred că mânerul era puțin mai mic. Asta mă face să mă gândesc la tradiții, la valorile de acasă. Cred că unul dintre cele mai importante lucruri pe care le avem e ceea ce numim omenia. Omenia e o formă de iubire. În actorie, în orice profesie, în cultivarea strugurilor, în facerea vinului, iubirea cred că este fundamentală. Să mâncăm struguri românești, cu valori românești și cu iubire. În domeniile Ostrov avem struguri de masă pe care îi găsiți la raft cu gust, cu aromă, cu românește, de acasă. Fructe de Ostrov. Hortifruct România.